A revenit de data asta pe canapea, scumpilor, pentru că mai avem un invitat cu care vrem să stăm de vorbă. Unul care din punct în punct călătorește, s-a oprit și la deșteptare. Da, și-a pus scopul vieții, să facă o călătorie în înconjurul lumii și a reușit, a pornit în călătorie de pe 11 februarie 2011 și iată, a reușit să cutreiere deja Europa, a ajuns în Moldova, un francez care ne-a uimit de ieri seara. Cum francezii spun, around the world, așa spun francezii. Domnul Thomas este invitatul nostru. Bonjour, bonjour. Bună dimineața. Ça va très bien. Bună dimineața. Oui. Ia zi, bună dimineața. Bună dimineața. Right. E ușor să înveți limba română. Scumpilor, care de 40 de ani sunteți la noi în țară, de ce nu spuneți bună dimineața? E elementar. Noi vom vorbi în limba engleză, pentru că este bine cunoscută și de către noi și de către Thomas. Iată să vedeți, doamnelor și domnilor, cum arată planul. Itinerarul. Da. Asta este itinerarul. Toma, povestește-ne mai multe despre călătoria ta. Tell us more about your journey, about your all around the world journey. Yes. Why did you For explain all my life I have the feeling in my blood for travel. Dăm voie să traduc, I will translate. Toată viața am avut sentimentul ăsta și dorința asta de a călători. 10 years ago, when I was 20, I have do my first world tour. Atunci cu 10 ani în urmă, atunci când a avut 20 de ani, a făcut prima călătorie a sa în jurul lumii. It was only in a plane with escale French Polynesia, Australia, just 6 countries during 1 year. Deci a fost făcută cu avionul, cu doar câteva escale. After this, of course, I see a lot of people, new culture. I come back in France, see my family. I have works there, but I feel a little bit depressed. Baby blues of traveler, I say. Și pentru că a făcut cunoștință cu foarte mulți oameni, a văzut foarte multe țări, culturi. Atunci când a revenit acasă, în orașul său natal, Lumen, a avut o mică depresie, pentru că a simțit aventurierul, turistul din el, trebuie să trăiască mai departe. Și iată, a făcut planul unei noi călătorii. Frumos, da, deosebit. Cum ți-ai ales itinerarul? How did you point your So after this, during 9 years I have worked in France. After this also I was a terrible accident for my legs. I was in a chair 10 months. Mm-hmm. So of course after I don't see the life the same. And I have made this project, I say now I have the chance to be in life, I want enjoy and travel the world in foot and hitchhiking and see village, capital, but 61 country in 5 years. Timp de 10 luni s-a aflat chiar în scaunul cu rotile și nu și-a putut permite această călătorie, dar oricum s-a ambiționat și a spus că eu voi înconjura lumea pe propriile mele picioare și iată că s-a apucat de acest proiect. Da, și-a dat seama cât de mult trebuie prețuită viața, a adunat bani și până la urmă a reușit să-și adune bagaj. Am văzut bagajul lui, a venit ieri la mesele de jurnal, trebuie să ne povestească, iată ce face el și cât curaj are. Mi-a arătat chiar și semnele. Can you show your work? This it was a 250 day for have my mobility and this at 10 months I was a hospital and a lot of greffe operation during 1 year. Ne-a arătat cel puțin noi aici, am văzut în emisă direct semnele pe care le-a avut el și, nu știu, uite, un asemenea om, după ce trece prin greutăți, este și mai mult împins să facă aventuri și să descopere lumea. Iar acum dați-mi voie pentru câteva clipe, fiți atenți. Eu am să citesc ce scrie în josul acestei hărți, țările, o mulțime de țări prin care are de gând Thomas să treacă. Franța, Elveția, Italia, Slovenia, Croația, Bosnia, Serbia, Austria, Slovacia, Cehia, Polonia, Ucraina, Ungaria, România, Moldova, țara care este 14 acum. 14 country, it's Moldovia. Moldavia, a 14-a now. Țară este Moldova. Urmează Macedonia, Grecia, Turcia. Yes, I have still 4 country for finish Europe. After I start Asia, with Istanbul, Turcia, deci Georgia, încă 4 țări din Europa. Are, este și vorba de
Bulgaria, Macedonia, Grecia și începe Turcia, și România, Asia. Pentru că România a petrecut foarte puțin, după care merge în Turcia și acolo începe să descopere Asia. Turcia, Georgia, Armenia, Azerbaijan, Iran, Pakistan, India, Bangladesh și până la urmă Maroc, Spania, Portugalia, Franța. Este incredibil acest itinerar. My first plane I must take, it's in Vladivostok, in Russia. Așa, primul avion pe care el va lua va fi din Vladivostok, Vladivostok, Rusia, va zbura peste ocean și va ajunge în Alaska. Alaska? Oui, the south of Alaska, near border Canada. Aha, deci la granița cu Canada. Când vrei să finalizezi? Este vorba de 5 ani? 5 yes. years? Normally, I have planned to arrive the end of December 15 or start 16. Mm-hmm. Because also during this tour, sometimes I stop my tour 1 month or 2 months when I have opportunity to find a good works. If I don't find good works, it's just my economy. Mm-hmm. I have a little budget for every day. So it's I just wanted to ask you about the money. Hai să vorbim. El atunci și-a făcut acest plan pentru 5 ani, dar atunci când își găsește un loc de muncă, mai stă în țara respectivă pentru a face niște bani, în plus banii pe care i-are el adunați, pentru că asta este bugetul pe care și-l permite un turist adunat bani și până la urmă trăiește de pe bani, de acești bani. De câți bani ai tu nevoie? How much money do you need for example, for a country or... I don't know, from village to village. Yes, but my budget, it's 8 euro for every day. It's a little... 8 euro. 8 euro per day, that's my budget. 8 euro for every day. In some country, it's very difficult. In other, it's still okay, so it's a moyenne, I must calculate. For sleep, I do a couch surfing. Mm-hmm. Some people also host me. Sometimes I find some hostel. It depends. Am înțeles. Deci este o medie. În unele țări este mai mult, e dificil să trăiești cu 8 euro pe zi. În altele este super ok. Prin urmare, este o medie la care face referință Toma. În plus, folosește și couch surfing, adică merge să stea cineva, îl găzduiește acasă, pe gratis, cu măligă, cu jumieri, cu bahar de gin. Sau la hosteluri unde sunt cele mai ieftine cazări posibile. Eu am respect deosebit pentru că îl vedeți cu zâmbetul pe buze mereu, nu are nicio problemă. Where is your passport? Here. Are și pașaportul la el. Ce l-a schimbat de curând? Și uite, norocul de a avea un pașaport francez. Don't be afraid. In countries, how many visas do you have here? Just one for the moment because it's a new passport. My old passport was full of stamp. It was 10 years, so now I have made in Austria recently a new passport. Și am făcut de curând un nou pașaport în Austria pentru că precedentul era plin de ștampile și nu mai avea unde să și le pune. Da, iată, a intrat prin criva. Because I am in Europe, still in Europe, so I don't have so much stamp. Toma, beaucoup de succès, God bless you, să fii sănătos, la sfârșitul călătorii, by the end of your journey, please call us and invite us in France. We'll no come. Problem, I send no you problem. A postal card and invite you. Merci beaucoup. Thank you very much. And I love so much Moldavia. Very nice people. That's a wonderful accent, francezes. Thank you very much. Da, cum crește țara noastră, suntem oameni foarte buni. Merci beaucoup. Merci. Okay.